Teodor, nu trebuie să ne pierdem cumpătul pentru nimic în lume. Fiecare pas pe care îl facem de acum înainte e foarte important. De ce, Ștefan? Vreau să vină să se confrunte cu mine. De ce, Ștefan? De ce copilul? Ce cu bani? Nu! Ce e asta? Chiar ce e? Nu știu, nu pot să deschid. Mi-aduci, te rog, un cuțit? Ce s-a întâmplat? L-am luat pe Ștefan. Mi-a zis să lăs... Cine? De ce? L-am luat de la școală. Când a terminat orele, adineauri am primit primul telefon.